Aoleu! Salutare și bine v-am regăsit la un nou vlog. Nu. Ei, salut și bine v-am găsit la un nou video. Suntem aici după o perioadă destul de îndelungată de timp. În sfârșit am și eu GoPro-ul înapoi. Ce dracu faci, bă, băiatule? Ce-ai vrut? Bă, frate, care e problema ta? În sfârșit am și eu GoPro-ul ăsta, Hero 12 Black-ul. Este al meu. Acum nu mai e împrumutat. E perfect. Și, na, nu mai avem butucul, nu mai avem roata veche pe bike. E o roată random de la Dirt Jumper, nu contează. Aia o rezolvăm în altă zi. Și na, hai să începem. Bă, frate, dă și mie niște suc. Ia. Trebuie sponsorizare dacă vrea reclamă. Hai, mai ai vrut pe tot. Da, frate. Ia uite ce sare bursucul. Bursuțel. Eu o să mă dau un pic mai nașpa că nu s-o obișnuit cu roata asta, abia mi-am pus-o. Aștept să-mi construiesc roată nouă. A, da, e faină roata. Nu e așa rău cu jantă groasă pe spate, dar nu pot să zic că sunt obișnuit cu ea. Interesant. Ați văzut ce m-au ridicat în aer, crazy. Ah, vreau să iau pe după el. Asta e. Bă, dar de ce se zgâlțe așa tare bița? Ceva nu e ok. O fi de la butuc, de la pedal kickback. Ui, dar se zgâlție. Na, aia e. Mamă, ce mă zgâlție în puii mei. Ce are, frate, roata asta? Hai să nu mai aud scuze. Aoleu! Dar așa, tu fă treabă, gentul. Tu fă treabă. Să nu te aud. Mamă, bă, face niște sunete, zici că am luat-o de la piață. Nu e Ovi. Ia, pe toate clavă. Ah, Pe bățeam. Pe aici, bățet față. îl lăsăm pe el. Damn, bro. Azi. Cum stă treaba cu șocul la 150 PSI? Mamă, mă aruncă. Crazy. Dacă vă întrebați de ce nu mai dăm ocolitoarea, a căzut un copac pe mijloc. Și cam nașpa de data acum. Mamă, nu-i nimic. N-avea unde să opresc, am frână în service. Ce căcatamente, 200. De asta o fac așa și mă dau cât de ce tu pot, că
Nu vreau să mor acum pe poteca, că Da. am frângeam ca lumea, dar am cum. Mi-am lăsat-o în serviciu, nu mi-au mai răspuns. S-a făcut o altercație la intersecție, băieți. O mică oprire pe dreapta. Am tras un pic pe dreapta. Bă, ce alunecă! Domnul Giant! Ce-am vorbit tura trecută? Să fii cu minte. N-am vorbit cumva despre asta. N-am vorbit cumva să fii cu mințel. Hai! Hai, domnul Giant! Hai, domnul Giant! Fii cu mințel, domnul Giant! Ah! Nu ești cu mințel, domnul Giant, nu-mi place. Nu-mi place ce faci, domnul Giant. Nu e cu mințel. Nu mai rulei, dacă îi fac așa de câte Dar ori ai căzut cu ea? Nu, am simțit-o colcată peste noapte, în mașină. De asta mi se pare. Mai dați o tur de poteca? Da. Veniți cu mine? Aha. Da. Hai. Te văd. Măcar recunoaște cineva. Îți spun la noi. Primul te iubesc, primul te sărut. Mamă, ce drifturi! Ce performanță! Hai, oare ne luăm destulă viteză pentru drope? Da! Wow, drift! El drifto! Wow! Ce drifturi nebune pe Larisa! Bă, să avem grijă! Nu vreau să dau iar din greșeală dropul ăsta. Bă, e full frunze! Bă! Bă! Și așa, mă! Și pe traseul ăsta, bă, full frunze! N-am niciunde să pedalez ca alunecă. Aici. Frumos. Only on Larisa. Frunze full. Mă întreb cum e pe Waban. Că pe Waban chiar nu merge nimeni. Mamă, ce evitare nebună! Ați văzut ce biker profesionist sunt eu, băieți? Deja am obosit, nici n-am ajuns la jumătate. Na. Și aici e partea cea mai nașpa, că trebuie să mă țin de viață de MT200-le ăsta. Mamă, ce slab sunt. Hai, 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 așa. Bun. Hai că e ok, hai că e ok. Aici piciorul o să nu alunecăm. Aici piciorul pus prost pe pedală. Că-s prost. Hai, am iau destulă viteză să dau asta. Hai că e ok. Ce mă enervează frâna asta, deci nu știți ce durere la mâini aveți de la MT200. Că mi-am luat eu DB8-uri, am obișnuit cu ele și acum am văzut MT200. Nice. Hai, schimbi de aici. Ce faci? Sasha, Sasha, ce mai faci? Da, așa. Nu te-am mai văzut de mult. Ce faci? Ce faci, Tașa, bă? Ce faci, Tașa? Se lasă întunericul, frate. Are treabă. Hop, așa, ce zburat.
Mamă, dar ce sunete nesimțite face bicicleta. Deci da, băieți, nu recomand MT200 nici la dușmani. Bă, ce era să mă duc. Na, scărițe nu e ok pe frunze. Nu știu pe unde trebuie. Bă, ce se întâmplă? Bă, frate, nu pot controla bicicleta. Bă, frate, ce se întâmplă aici? Na, ce e asta? Bă! Na! Băieți, nu dați scărițe pe frunze, bă! Că nu înțelegi nimic ce se întâmplă aici. E ca și cum mai bine nu te dai. Bine stai acasă decât să dai scărițe. Bă, ce? Ce faci, bă? Scărițe. Da, pe întunericul ăsta. Ce pe întuneric? Erau frunze. Aveți lanternă, bro. Da, mai avem lanternă dacă e. Mamă, erau frunze. Mai avem lanternă dacă e. Insta. Ceau. Salut. Ovi de buget pe trotinetă electrică. No, deci cam atât am avut și pentru azi. Nu uitați să apăsați pe un butonaș acolo de like, de subscribe, să mă căutați pe TikTok, pe Instagram dacă vreți, o să aveți aici pe ecran. Și da, mai vedem în alte clipuri. Azi n-a fost cine știe ce, că era vreme cam urâtă. Dar na, ceau.